Bun venit pe canalul Tarot Lovers. Astăzi avem etalarea pentru ascendent, lună, soare în Rac pentru luna ianuarie. Dar bineînțeles că puteți viziona oricând și asta înseamnă că este de fapt o energie. Să vedem ce avem pentru voi pentru luna ianuarie. Ce vă promite? Vom avea 4 cărți. Prima carte este 6 de spade, pajul de cupe, roata, frumos, și asul de monede. Se întrevede poate un nou job. Iar la bază avem puterea. Ceva se repetă aici. Este ca și cum vă spune că vă recăpătați puterea. 6 de bâte, victorie, regele de cupe, 6 de cupe, steaua. Aveți visuri mari pe care nu vi le-ați împlinit și acum încercați să schimbați ceva în viața voastră. Marea Preoteasă, orice doriți să faceți, este bine să nu spuneți nimănui dacă vreți să reușiți. Simplu. Să vedem clarificarea ce vrea să ne spună. Voi avea, cred că una din mini pe care le avem, numai un pic, să vedem aici. 6 de spade mai poate fi și o tranziție, ceva care este în curs de a merge mai departe. Vedeți, aici aveți libelule. Deci cei care vreți să vedeți imaginea mai îndeaproape, aveți libelule pe barcă și asta înseamnă că e o transformare extraordinară pentru unii dintre voi. Să vedem ce avem aici pentru voi. Oh, din greșeală am dat 2. Deci avem lumea și moartea. Ceva se termină. Aici este o călătorie peste hotare pentru unii dintre voi sau este un punct culminant care trebuie să se termine. Regele de monede, soarele și 9 de monede. Vai, ce-mi place 9 de monede! Deci de la jumătatea lunii voi vă reveniți atât financiar cât și psihologic, pentru că aici este ceva extraordinar cu roata. Deci trebuie să alegi ori să fie în vârf, ori sub roată. Și având în vedere că voi aveți clarificarea soarele, înseamnă că se face lumină în viața voastră. Ce avem aici? 7 de bâte, 2 de cupe, asul de cupe. Wow! Deci 7 de bâte, trebuie neapărat să vă protejați, relația, cineva cu care sunteți, sau poate că este chiar o nouă iubire în viața voastră pe care trebuie să o protejați. Având în vedere că avem și un paj de cupe, poate fi chiar un bebeluș pentru unii dintre voi și vârsta care vă spune dacă este într-adevăr ceea ce doriți să fie. Deci 6 de spade, avem moartea, cartea Scorpionului și lumea, Saturn. Deci din start avem Marte, Chetu și Saturn. Pentru unii dintre voi poate fi un litigiu pentru care de-a face cu Marte, care va fi rezolvat, se termină. Deci pentru unii dintre voi. Încă ceva. Vedeți, Scorpionul are de-a face întotdeauna cu o conspirație, da? Deci nu lua în considerație niciun tip de conspirație pe care ai putea să o faci cuiva, pentru că se va termina urât în partea ta. Ceea ce îți spune ție aici este
să lași lucrurile așa cum sunt, să menții un secret în momentul în care tu vrei neapărat să te debarasezi de ceva negativ și să pleci. Pentru că asta vrea să-ți spună. Aici este un stil de agresivitate, dar îți spune să pleci în liniște. Să nu știe nimeni, cum s-ar zice. Iar pentru unii dintre voi, posibil chiar să aveți de-a face cu niște călătorii. Deci ar trebui să evitați ceva. Începând cu a doua săptămână, aveți regele de monede și pajul de cupe. Poate că unii dintre voi doriți să găsiți un nou loc de muncă, dar vedeți voi, pajul acesta de cupe vă spune de fapt că e posibil să vrei să te angajezi la un vechi loc de muncă. De ce? Pentru că îți aduce aminte de acel paj de cupe. De ce paj de cupe îți spune acest lucru? Pentru că este emoțional, este o emoție pe care tu deja ai trăit-o. Eu spun să mergi la un loc nou de muncă și vei găsi salariul mult dorit, dar după jumătatea lunii, adică după 15-16. Cei care doresc într-adevăr să activeze acest lucru, dacă sunteți deschiși ca suflete, mergeți să faceți mantra soarelui de pe grupul privat. Există linkul în descriere. Îl aveți valabil până pe 15 ianuarie. Veți vedea că va merge. Clarificați în mintea voastră ce vă doriți. Odată ce deveniți o lumină, soare, este imposibil să nu atrageți acea oglindire de a avea locul de muncă preferat, la care v-ați gândit. Aici e un fel de a te obliga să faci niște eforturi oneste pentru a obține rezultate bune. Cu siguranță vei face ceva extraordinar, pentru că aici ai un proiect, o companie străină. De ce spune străină? Pentru că lumea, Saturn ține de casa 11, dorințele pe care le dorești, iar soarele și, bineînțeles, roata este un mare noroc pentru tine. Aici simte-te că ești un fel iritat, că nu se mai termină ceva. Dar în același timp, de la jumătatea lunii îți aduce mari rezultate și mai ales că soarele este aici. Este un an cu 1, deci este imposibil să nu te ajute dacă într-adevăr dorești să faci schimbarea respectivă. Și îți promite noi oportunități din a doua săptămână și un profit extraordinar, un sprijin financiar. Vedeți voi, sprijinul acesta financiar nou de monede poate fi de oriunde. Pentru unii dintre voi, oricare ar fi, de fapt, vârsta, poate fi de la familie, dar poate fi, într-adevăr, și de la părinții tăi, cei care sunteți studenți. Este ceva la care, într-adevăr, trebuie să înveți să valorezi tot ce ai în jurul tău. Da, posibil să existe, că întotdeauna când vine un nou de monede și cu asul de monede există și niște cheltuieli, dar fii atent la tranzacțiile monetare și fii atent, în general, cum cheltui banii. Este bine să pui niște bănuți deoparte noul ăsta de monede, pentru că te va ajuta mult. Iar aici, când aveți roata, de obicei îți arată și soarele, de obicei îți arată și felul în care conduci. Pentru că aveți soarele, conduci. Poți să conduci o mașină, poți să conduci un grup de oameni, ești la volan, cu alte cuvinte. Volanul acesta îți poate aduce orice dacă onest ești capabil să duci la capăt acea oportunitate promițătoare care trebuie să-ți aducă profit.
Să spunem că ești student. Dacă tu, eventual din a doua săptămână, începi să lucrezi, știu eu, 4 ore, 5 ore pe zi, pentru a te autosusține, cu siguranță vei câștiga bani. Pentru că asta îți spune aici. Pentru unii dintre voi prima casă, pentru că avem moartea și avem și Saturn, este o karmă, 6 de săbii, este șansa de separare în relații. Și anume de ce? Din cauza furiei sau a neînțelegerilor. Nu pot să spun că întotdeauna este, dar cei care, bineînțeles, voi știți singuri, rezonați, veți vedea pe parcurs. Poate pentru unii dintre voi este o lecție, poate că trebuie să fie acea lecție acolo, pentru ca tu să-ți revii în viață. Este un fel de renaștere a ta. Ai trecut prin momente grele, poate că ai plătit ceva dintr-o altă viață sau poate că așa trebuia să se întâmple pentru a găsi ceva mai bun în viața ta. Acest paș de cupe poate fi și o nouă dragoste sau poate fi chiar un copil. Pentru că îl aveți, dacă nu greșesc, îl aveți și aici. De 2 ori îl aveți. Deci, mare atenție la cuvintele dure, pentru că săbiile asta fac. Mare atenție să-ți controlezi nervii, cu alte cuvinte, pentru că cu siguranță se va schimba ceva în viața ta în această lună. Și, bineînțeles, fii precaut la dușmanii ascunși. Fii precaut la tranzacții financiare, pentru că Saturn are de-a face cu tranzacții internaționale, casa noua, și ți-aș spune să-ți iei măsuri de precauție înainte de a investi într-o proprietate, pentru că moartea este guvernată de Scorpion. Scorpionul este guvernat de nodul sud și Marte. Marte ține de proprietăți de pământ. Așa am învățat și astrologie cu mine. Nu este pur și simplu o carte. Te vei bucura de lux și confort. Te vei bucura de o viață romantică conjugală. Dar cei care sunteți deja cu probleme se vor despărți. Haideți să vedem ce avem aici în dragoste pentru voi, ce vă promite, cei care sunteți singuri, iar cei care veți face afaceri noi, să știți că veți avea succes. Dar trebuie să treceți prin tranzitul ăsta, să vă hotărâți, să faceți clar în mintea voastră poate că într-adevăr există cineva în viața ta sau la care te gândești, iar aici este o reconciliere, cineva care se întoarce în viața ta și vă gândiți la căsătorie. Dar ceva se întâmplă acolo și cade o mască. Vedeți singur, da? Deci fiți atenți. Cei care sunteți, bineînțeles, într-o căsătorie și aveți tot timpul pentru voi acum, este bine să fiți împreună, să vă cunoașteți mai mult, iar cei care așteptați să revină cineva în viața voastră sau a revenit, încearcă să găsești într-adevăr dacă aveți ceva în comun, pentru că la un moment dat veți vedea că va cade această mască. Iar pentru unii dintre voi, 6 de spade mai poate fi și schimbarea reședinței. Poate vă mutați fie în altă țară, poate ceva aici se termină ca un ciclu undeva și parcă plecați.
Să vedem aici ce avem pentru voi. 6 de primăvară. Ați așteptat de mult niște noutăți. Genul acesta este un succes și o recunoaștere publică. E superb. Și poate unii dintre voi vă gândiți măcar să hrăniți caii. Caii o să vă aducă o mare bucurie. Vedeți voi în astrologia vedică, caii sunt cei mai iubiți de soare, iar caleașca lui, carul lui, este tras de 7 cai, care are diferite nume și acele nume sunt de fapt atașate la culorile curcubeului. Deci, atunci când vedeți un curcubeu, mai ales ragii, este bine să vă puneți o dorință, iar dacă eventual aveți marea șansă să hrăniți caii și să stați lângă ei, o să vă liniștiți psihologic. O să fie extraordinar de bine. Pentru că ei sunt foarte mult iubiți de soare, de regele soare și planeta soare. Da? Cu acestea fiind, eu vă doresc mult succes, aveți noi începuturi, voi sunteți cei care veți decide dacă doriți să faceți parte din această comunitate a canalului meu, să vă abonați, faceți o mare favoare și vă mulțumesc și vă aștept cu mare drag. O lună frumoasă tuturor!